Prea multă minte strică. Comedie de Alexandru Sergeevici Griboedov. Traducere de Adrian Maniu. Adaptare radiofonică de Traian Stoica. S-a depănat. Dar oricât mă rugai să-mi fie îngăduit un pui de somn, nu mă lăsară, ci m-au silit în sfotoliu oasele de mi-am scrântit să stau de veche neschimbat de aseară. Și acum, dacă s-a crăpat de zi, nici nu mai pot să moțăiesc, ci se cuvine să-i trezesc, să-i vestesc și să-i urnesc. Sofia Pavlova! Duduie, tot n-ai auzit? Te-ai făsuit răstoată nopticica, n-ați sfârșit. Nu s-a gândit cam ce bucluc pățește dumnealui Molceanin? Nu numai fata, de s-a rivi pe aici pe nepoftite musafir boierul tata. Uf, hai odată! Ei, ci îndurați-vă ca să vă despărțiți, nu tândăliți, că-i zi în lege, isprăvista-i fasul, fă-i vânt să plece. Cât e ceasul? Sfârșiți, întreagă casă-i în picioare. Hai zi odată, cât e ceasul, oare? 7, 8, 9, adineauri a sunat. Ei, știu că nu e adevărat. Ce pârdalnic e amorul când pornește să înceapă. Oricât lezbier să iei seama, nu vor să priceapă. Nici că mai știu ce să le zic. Obloanele să le ridic? Nu. Pare-se că-i mai cu minte să grăbesc cornicul dând limbile înainte, încât să bată clopotele vestitoare și să pornească muzicuța. Așa, până la urma urmei va înțelege duducuța. Văleu, boierul. Chiar așa, boierul. Eu, dar mătăluță, drăgulița mea fetiță, ce mai pramat e de ștrângăriță. Nu domiream, habar n-aveam ce s-a întâmplat, că asta nu e oră de cântat. Vai, domnule, poate că eu, nu din adins, cu pămătuful l-am atins de s-a pornit deodată, fără să știu. Da, cu ochii în pat după voi tot timpul trebuie să fiu, că mătăluță doar de șot imite ții. Eu? Draconicu, nu te lași de ștrângării. Ba, mi se pare că matale nu te lași, că ești un ghiuș trecut, dar nu te potolești. Cine-ți vede motișoara ta nevinovată ar fi în stare ca să jure cum că ești mironosiță, dar mai de aproape comportarea dumitare cercetată te arată o împierițată ștrângăriță. Boierule, dăm drumul. Lumea mi te crede om cum se cade. Ești bătrân. Nu prea. Ce ne facem de intră cineva și vede? Cine să intre dis de dimineață? Că Sofia nici că s-a sculat. Chiar adineauri își făcea toaleta de culcat. Cum adineauri? Oare toată noaptea ce mi-a robotit? Cu tăbietul dumnei obișnuit. Întreaga nopticică a citit. Frumoasă treabă îndeletnicește. Când o apucă, nu se mai oprește. De cum ajunge și în iartac se zăvorește, citește în gura mare, franțuzește. Să-i spui că e primejdios să tot citească. Din nerăvire riscă numai să orbească fără vreun alt folos. Cu atât mai mult trudește, pierzându-și noaptea cu cetitul franțuzește. Pe mine mă țipește și mă năucește, chiar numai când încerc să mă apuc să buchisesc ce-i scris rusește. De îndată ce se va trezi, mă voi căzni, ai dovedi cât de vătămător este cititul despre care zici că-i strică.
Dar până atunci, rogul-te stăruitor, să pleci, boierule, că se deșteaptă. Uf, mi-e frică. Ți-e frică să nu-i sperii somnul? Iacana, de ce ai dat drumul ornicului dumneata ca să răsune gălăgia până în mahala? Vă rog, destulă vorbă. Gata, Liza, chiar acum vin. Să-ți ții gurița. Și-a luat sănătos tălpășița. Dar când e slugă, e cu minte de boier să stai departe, că în altfel tu, fetițo, doar de dandanale și de pocinoage ai parte. Zău, pentru noi e fericire când de mânia celor ce ne sunt stăpâni vom sta cât mai departe. Dar va să socotim că e adevărat noroc când n-avem parte să li se cășuneze pe deasupra către noi o toană de iubire. Dragă Molceali, ce repede trecu și noaptea asta. Hai, Liza, spune, oare ce să fie de face atâta gălăgie? Tu nu vă îndurați la despărțire? Ați stat până în zor cu ușa ferecată și în caz mai vrea să întârziați în prelungire. Îmi faci o vină că zorită să-l știu plecat, Nici n-am știut de ziua că s-a luminat. Cei fericiți n-au timp la ornic să ia seama. Că nu vă pasă de cum fuge timpul, treaba dumneavoastră. Numai să nu se verse vina pe spinarea noastră, că pentru pielea mea îndeoseb mi-e teamă. Molcealin, dragă, Da. de acum du-te. Încă o zi în plictiseala ei ne va cuprinde. Tăceți odată pentru Dumnezeu. De lângă dânsul te desprinde. Asta e curat surpriză. Tu ești frățioare. Nu cumva... Eu? Zău, ce cauți pe aici? La ceasul ăsta, dumneata cu Sofia împreună... Bună ziua! Bună ziua, tată. Ce te-a apucat tu, fată, că de tot neașteptat cu noaptea în cap mi te-ai sculat? În cinstea cui așa de vreme te-ai gătit? Și cum așa, nitam nisam, v-ați întâlnit? Dădui acum, momentan, de el, din întâmplare. Da, tocmai mă întorceam dintr-o plimbare. Amice, nu încape îndoială că îți puteai alege un colțișor mai depărtat în râvna ce te-a îndemnat ca să purcezi în promenadă matinală. Da. Iar dumneata, domnișoară, când abia săriși din pat, găsești că pentru o jună de moazelă e indicat să ai la ora asta randevu cu un bărbat? Foiește noaptea întreagă, petrecând-o cu neroada ta lectură. Acesta e rezultatul din literatură. La asta nu m-aș mai fi așteptat să fiu și în privința dumitare înșelat. Tăticule, dar cine te înșală? Acum o să reproșez fără îndoială, după statornicitul obicei, că-ți fac mustrări lipsite de temei, că te admonestez de fiecare dată. Dar cine oare a fost ca tine cu excepțională grijă educată, chiar de pe când erai în leagănă legănată? Dar mata, Molcealin, cu ce intenție ai venit aici, mosafir? De vizita de acum să nu mă mir? Am oploșit pe un desmoștenit, la pieptul meu l-am încălzit și în sânul familial l-am introdus. Din consopist, ca secretar particular l-am fost adus, ba chiar cu greutate personală am intervenit să fii aici la Moscova mutat. Că dacă eu n-aș fi influențat și acum tot acolo în ver pe mai departe ai fi mucezit. Nu înțeleg, persoana dânsului cu ce te mâniază când din voința dumitale dumnealui la noi domiciliază? Ce crimă, ce greșeală a săvârșit că în loc să intre într-a dumisale încăpere, cea de alături a nimerit? A nimerit sau cu premeditare a descins? Și cum se face că pe amândoi alături v-am surprins? O astfel de îmbinare nu-mi pare să fie simplă întâmplare. Îngăduiem să-ți povestesc întreaga împrejurare. Pe când aici matale și cu Liza, precum știi, v-ați fost aflat, eu, auzindu-ți glasul mătăluță, într-atâta m-am speriat încât am și dat buzna să văd ce este. Acum vrei să mai scornești altă poveste și cer să pui harababora în spinarea mea. În ceasul dimineții, glasul meu te speria. Dintr-o nimica toată, somnul poate fi adesea tulburat. Eu, după glas, îndată v-am recunoscut. Și dumneata ai fost atras de glas. Da. Asta e bun, mi-ai plăcut. Întreaga lume înreversat de zor aici s-a adunat de îndată ce cocoșul a cântat. Sau fiindcă glasul meu a răsunat și glasul meu să vii te-a îndemnat de n-ai mai rezistat. Și haide acum spune motivul adevărat.
Corespondențele presau, erau de rezolvat. Tocmai țineam ca să vă raportez. Sunt câteva hârtii la care mă necesitez să adnotez avizul, numai după ce în prealabil, în surplus, mă informez. Asupra altora urmează ca să luați o hotărâre judicioasă ulterior, fiindcă din însăși conținutul lor aceste scripte ne impun prudență și restricții, fiind redactate cu superficiale observații și flagrante contradicții. Eu, domnule, mă tem de un singur lucru, mă tem tare. De câte ori îmi vin petiții și dosare, să nu rămâi o hârtie fără rezolvare. Oricare ar fi să fie hotărârea, importanță n-are. Esențială e urgenta rezolvare, să nu provoace în dosare prin stagnare o aglomerare. De la principiul ăsta niciodată nu mă abat. Eu totdeauna, imediat, semnez tot ce primesc. Și ce am semnat, s-o tranșat, de vreme ce prin rezoluționare trimit hârtia la dosare, am scăpat. Și acum, musiu Molceanu, să pornim la treabă de îndată. Pățania are totuși o pricină la care singură matale ești de vină. Că niciodată nu ți seama de povață, cât te rog, până n-ajungi să dai de pocinog. Credeați că scobe, Liza. când mereu îți zic că din amorul ăsta de nimic stârnești numai buclucuri din senin, fără vreun alt folos, cât de puțin. De acum vecii vecilor, amin. Haide. Fiindcă babacul dumitale negreșit vrea pentru fiica dumnealui nu orice târchea berchea, ci un ginere de neam cu pieptul plin de stele, care odată cu zorzoanele acele să aibă părăluțe grele. Da. Se înțelege că asemenea partide nu se prea găsesc, că toate calitățile cu a nevoie la oaltă se întâlnesc. Să duci bun trai și bani să ai, și bal să dai. Cam greu găsești partidă când te ții atât de pretențios. Da, par exemplu, colonelul Scalozub, cu ce e mai prejos? Că-i doldora și putre de bogat. Ca mâine așteaptă general să fie avansat. Da, este drăguț cum l-ai descris cu oarecare farmec. N-am nimic de zis. Dar crezi că pot eu suporta necontenita lui prezență și toată viața în ascultarei să o petrec cât pomenește de Pluton, manevră, disciplină, intendență? Că în toată existența până în prezent n-a scos măcar o dată un cuvânt inteligent. Decât să mă mărit cu el, mai bine mă nec. Firește, în conversațiune tandră nu se arată vorbăreți. Ba pe deasupra nu pun mâna în foc că ar fi isteț. Dar în privința pretensiunilor, oricare ar fi el, civil sau militar, are vreun alt duh și har ca să-l compar cu spiritul pe care Alexandru Andreici Ceațchi totdeauna l-a avut. Firește, nimeni nu l-a întrecut și nu-l pomenesc ca să-i mai fi zadarnic tulburată. Ce a fost, a fost și nu se mai întoarce niciodată, de asta nu mă îndoiesc. Dar totuși, când de dumnealui îmi amintesc. Îți mai aduce aminte? Da, cum izbutea întotdeauna să mă înveselească. În felul în care reușea să mă distreze, se pricepea pe oricine să bagiocorească și nătângia oricui să învedereze. Dar în definitiv, știi bine, dacă ai chef să râzi, poți râde cu oricine. Asta e tot? Cum? Nu-ți mai aduce aminte ce lacrimi vărsa și cum plângea fierbinte de câte ori se despărțea de dumneata? Odată l-am întrebat: de ce plângi, domnișorule, când ai putea să râzi, trăind o viață veselă, holtești, trengar? La care mi-a răspuns oftând amar: nu, Liza, nu plâng în zadar, ci plâng gândind că cine știe dacă o voi găsi la fel la înapoiere. Iar gândul că ar putea să se înstrăine menă prasnică durere, ce întrece în suferință orice pătimire. Sărmanul, 3 ani după aceea, parcă avusese presimțire. Ascultă tu, față de mine mi se pare că prea ți iei nasul la purtare. Cum?
Oi fi o ușuratică, dar ca atare, oricât de rău îmi pare, asta nu înseamnă necredință, nici trădare. Și nimeni n-are voie să-mi facă imputare. E drept că la oaltă am crescut cu el din fragedă copilărie. Era firesc să ne simțim atrași unul spre altul, din prietenie. Dar mai pe urmă, când a fost silit să locuiască în altă casă, a noastră ajunsese să-i pară plicticoasă. După aceea, pe la noi din ce în ce mai rar a dat. Pe urmă, când din nou s-a arătat amorezat, mă tot pândea și devenea îngândurat. Până într-o zi, când, devenind închipuit, probabil își făcuse de persoana lui o prea bună părere, picnindu-l pofta de călătorit, pe negândite a zbugit. Pe unde o fi pribeag? Ce drumuri are? Spunea că face o cură pe la stații balneare. Oh, desigur că acolo s-a simțit mai fericit de îndată ce a găsit alți mușterii pe care i-a batjocorit. Ei, vezi, iubitul meu diferă în privința asta, fără contestare. E cert că Molcealin s-ar da în lături față de oricare. Nu-i nici obraznic și nici arogant, defecte ce detest, ci plin de calități. Smerit, timid, sfielnic și modest, încât poți să petreci cu el o noapte întreagă fără să-ți fie nicio teamă. Când începuse să se lumineze de ziua, nici nu-mi dădusem seama ce crezi că făceam cu el. N-ai bănui? Vai, domnișoară, asta nu e treaba mea. N-aș îndrăzni să mă interesez de un fapt ce niciun fel nu mă privește. M-a luat de mână, apoi mâna mea pe pieptul ea lipește. Adânc din suflet scoase un oftat și altă vorbă să îndruge n-am mai încercat. ci în felul ăsta delicat, până la ziua la oaltă am vegheat. Dar uite, vine în coavaletul. Da. Ce s-a întâmplat? Un oaspe, Alexandru Andreiici Ceațchi, a poftit. Ceațchi! Nici n-a apucat să mijească zorile, dar bine și iată, robul vine în genunchi să vi se închine. Ci haide, fără așteptare, grăbiți-vă să-i dăruiți pribeagului o sărutare. Alexandru Andreiici. Asta e tot? Frumos am fost întâmpinat. Parcă abia de-aseară aș fi plecat. Frumos, nimic de zis. Foarte frumos. Sunt dăruit cu un salut protocolar, politicos. Ah, Ceațchi, revederea-mi dă o bucurie mare. Fie în ceas bun mărturisita bucurie. Dar ăsta-i felul în care bucuria sinceră se arată. Vai, domnule, învinuirea n-are rost. Acum vreo 5 minute după ușă, dacă ați fi fost, mă mir că nu a sughițat din presimțit. Că tot de dumneata am pomenit. Și nu numai așa într-o doară. Ce spuneți și dumneavoastră, domnișoară? Să zicem că e așa. Doar asta e fericirea. Să te socoți convins de tot ce-ți farmecă închipuirea. În felul ăsta are să-ți pară întreaga viață totdeauna și plăcută și ușoară. Ah, Doamne, oare într-adevăr că sunt aici și e așa? Nu-mi vine a crede că m-am reîntors la Moscova, la dumneata. Însă, vă rog, îngăduiți-mi o întrebare prea nevinovată. Au nu care cumva sunteți de cineva amorezată? Vreau sincer un răspuns să nu te arate turburată. Asemenea interogări închizitoare pe care le însoțesc priviri scormonitoare silesc să piardă cumpătul pe oricare, încât dispare bruma de răbdare. Cui alta aș îndrăzni să-i mai pun asemenea întrebare? Și altceva, ce aș mai putea dori să știu de îndată ce acasă simt că încep să fiu? Ce mare veste sau ce nouă noutate ar fi în stare Moscova să-mi spună sau să-mi mai arate? Să aflu cum că ieri a fost un bal și mâine vor fi două și mai departe, tot ca știre nouă, că unul a pețit și ca atare a izbutit, pe când un altul socotel așa greșit. Babacul dumitale, ce mai face? Mă cutez să crez că a rămas edecul credincios al clubului englez. Dar unchiul care și-a păpat mălaiul târâși grăpi și-și duce mai departe traiul. Dar ălălalt, de-ți este rubedenie, ofticosul care făcea pe firoscosul și palverise membru într-o comisie de cărturari, deșteptul care pretindea ca să impună prin jandari să se desfințeze în școlile primare scrisul și cititul. Soarta a făcut să dau din nou de el, nenorocitul. Mă tot ciocnesc cu tip de ăștia fiecare dată. Poți să te aperi oricât vrei, întotdeauna dai de ei. Și nu e unul breaz sau fără pată. Bieți mișei. Deși când te apucă dorul să te întorci acasă și după îndelungată drumeție, când în țara ta te-ai revăzut, atunci parcă toată lumea ți apare că e frumoasă.
Până și fumul patriei îți pare dulce și plăcut. Păcat că nu-i de față tanti mea. Cu dânsa toate cunoștințele din anturaj le-ai scărmăna. Mătușa, care era ca și Minerva veghetoare, tot nu s-a măritat. E încă fată mare. În casa dumneei și acum ține o droaie de căței și un cârd de fine. Poftim, de bucurie revederii sflețit mi-am avântat și am tot vorbit, de-mi pare că am ajuns mai rău ca Molcealin și m-am prostit. Da, fiindcă veni vorba despre dumnealui, de unde-i muturică ăsta, vrei să-mi spui? Ce tipul e menit ca să parvie în situațiuni înalte, că de obicei carieră zgomotoasă fac aceia care cât mai tare tac. Asta e mai rău ca vipera, o fiară, nu făptură omenească. Îngăduie-mi o întrebare prea firească și spune-mi sincer, oare este în lume cineva de cine vreodată cât de cât să fi vorbit și dumneata de bine? De nu acum, măcar pe vremi, când erai mic? Îmi ceri un lucru atât de ginga și de fraged să-ți explic. Nu trebuie să merg departe ca să pot răspunde. Mă întreb dacă am făcut vreodată o faptă bună, când și unde. Și iată, ca o spovedanie am să-ți replic. Am săvârșit într-adevăr o faptă prea frumoasă, ca un nebun grăbindu-mă spre casă, plin de ardoare, străduindu-mă ca să străbat pustia troienitei căi, zi-noapte în clinchetul de dorgălei, cu tot avântul mă trudeam stăruitor, zoream ca un nebun cuprins de dor să te revăd în fața ochilor. Acum însă, chipul tău ce răsplătire poate să-mi arate? Îndur de un ceas și jumătate răspunsuri măsurate, înghețate. Și totuși, chipul ăsta încremenit, când îl privesc, găsesc care farmec îngeresc și tot mai nebunește te iubesc. Altul la rând. Ei, bravo, n-am nimic de zis. Timp de 3 ani nici 2 vorbe nu ne-ai scris. Nu mai știam, trăiesc sau mor și dintr-o dată ia cana. Parcă picași din nori. Noroc, prietene, noroc, iubite frățioare. Ia povestește-ne și nouă ce impresii ne-ai adus din preumblare. Ia spune-ne ce noutăți ai adunat prin largul lumii în care ai cutreierat. Șezi dintâi și spune noutatea care te-a impresionat. Ce veste ne aduce acasă? Sofia Pavlovna a devenit atât de frumoasă. Una am răspuns și alta am întrebat. Mă așteptam să-mi povestești pe unde atâția ani ai fost umblat, de unde vii și ce peripeții de seamă te-au întâmpinat în instructivul dumitale drum. De asta mi-arde mie acum. Am încercat să vântur lumea în lung și în lat, dar nici 100 parte încă n-am cutreierat. Scuzați-mă, cu zorul de vă revedea n-am apucat să mă repet până la mine. De asta dată am să lipsesc un ceas. Mă voi întoarce imediat și atunci am să vă povestesc pe larg călătoria toată. Acum însă dau o fugă până acasă. Cât e de frumoasă, cât e de frumoasă. Apoi, care din doi? Ea nu e câtuși de puțin cu Molcealin și nici spre ce stă-l prepus nu pot să înclin. Niciunul nu-i ce mi-am dorit. Din lac în puț am nimerit. Calicul nu-i decât un coate goale, iar Muțunache e un fandosit. Breaz nu a izbutit până acum niciunul să apară. Aha, în fine, Alexandru Andreici, hai poftește imediat. Ia loc, te rog. Nu sunteți ocupat? Mă înșel sau parcă dintr-o dată v-ați întristat? Oare am venit la timp nepotrivit sau Sofiei Pavlovna a vrut neajuns și s-a evit? Cum? Tătucule, ce fel îți pare ție? Te așteptai să zbur de veselie? La vârsta mea, socot că nu se mai cuvine să mă pornesc dansând pe vine. Nici că s-ar cuveni de cum te văz pe loc să țopăi hopa-țopa în cazacioc. Dar bine, foarte bine vezi că nimeni nu te îndeamnă să dansezi. Ce-am îndrăznit să pun o întrebare, poate indiscretă, însă gravă. Despre Sofia Pavlovna. E numai indispusă sau într-adevăr bolnavă? Sfinte Dumnezeule, prea sfinte mare, îmi pui de vreo 5.000 de ore aceeași întrebare. Ia spune, în câtă perindată lume ai trecut, ea și doar ea e tot ce ți-a plăcut? Sau din călătoria asta mare ai revenit pornit pe însurătoare? Ții morții să știi de vreau să mă însor neapărat. Socot că orică s-ar cuveni să fiu și eu înștiințat, înainte ca vreun altul de intenția aceasta să audă.
Oricât, eu dumneaei îi vin să zic așa un fel de rudă, că cel puțin pe vremurile de altă dată mai însemna ceva cuvântul tată. Să presupunem că m-aș prezenta în chip de pețitor. Oare atunci mi-ai răspunde satisfăcător? În primul rând ți-a spune, dragă băiețaș, de toane și nezbâtii fanteziste, să te lași. Dintâi să dai dovada că administrezi rentabil o moștenită moșoară și tot atât de onorabil să pui o gheară pe o slujbușoară. Un post. Aș fi premulțumit să-mi găsesc. Cu multă hărnicie și cu râvnă să slujesc, dacă n-ar fi slugărniciile ce mă scârbesc. Vezi? Ia ca buba. Toți sunteți pe un făgaș, că nu vă încăpeți în piele de trofași. Dar nu v-ați întrebat în ce fel procedau părinții noștri care izbuteau a fi slujbași? Mai bine ați fi luat exemplu de la înaintași ca noi. De pildă, eu pe care le mă vezi aici. Sau mai cu seamă, unchiul, reposatul Maxim Petrovici. Parola mea, știi bine că nu mint, dar nu ți-ar fi mâncat decât din talgere de argint. Ba avea încă și tacâmuri extra, chiar de aur veritabil. Ținea 100 de lachei, era în orice privință admirabil, pe piept cu atâta stele, cât nici culoarea hainei nu-i mai osebeai. Și nu călătorea decât într-un landou cu 6 cai. O viață întreagă a făcut carieră gudurându-se la curtea împărătească. Alea vremuri, cât o fi pământul să se pomenească, pe veci păstra vor faima și lumina. Domnea țarina Caterina. Curtenii se umflau și se înfoiau, boieri de întâia mână, erau mărimi și înălțimi din cele ce în piele nu și în cap. Li te închinai cu fruntea în țărână și ei nici nu catadixeau ca să-ți răspundă bâțâind din cap. Iar unchiul meu își menținea în privința asta un fason să jur că-i prinț căzut din ceruri cu hâzobul sau baron. Privire aspră, sfidătoare, plină de mânie, dar la nevoie o lua tuturor înainte în slugărnicie, cu temenele până la pământ. Însă, odată la o recepțiune, repezindu-se încurotenitor avânt, făcând din prea mult zel un pas greșit, alunecat. Și cum era cam bătrâior, coclit, abia dacă a ignit înăbușit. Maria sa țarina a binevoit și a zâmbit, văzându-l cum se strâmbă de durere îmboldit. Ce crezi că face îndată dumnealui? S-a ridicat căsnit cu mare greutate, cum spui, și încheindu-și fracul, încă o dată a încercat să facă o plecăciune și mai devotată, în care pentru a doua oară fleașcă s-a întins. De data asta din adins. Atunci, fiindcă veselia s-a întețit și în hohote de râs s-a fost schimbat, pentru a treia oară, plosc, s-a răsturnat repoticnit. Cât îl duruse întrăita căzătură, înțelege oricine. Dar când s-a înălțat din răul ăsta, cât i-a mers de bine, că ajunsese el partenerul nelipsit la orice joc de vist de la palat, avându-și locul rezervat și statorit. De atunci, cui oare s-a adresat Maria sa când binevoia dispusă să glumească? Lui Maxim Petrovici. Și cine se bucura de mila și mărinimia împărătească? Tot Maxim Petrovici? Asta nu-i cinstire boierească. De atunci, influența lui se arăta hotărătoare la orice decorare, pensionare, nobilare, pentru oricare, că Maxim Petrovici determina în mod indispensabil orice mișcare. Pentru voi care începeți o carieră azi, ce pildă mare e epocala întâmplare. Epoca poreclită, veacul mare, n-a fost decât o vreme de abuzuri, umilință, lingușire și teroare în numele devotamentului față de țară. O, Dumnezeule preasfinte, ăsta-i cărvunar. Decât să-ți cauți un stăpân cu josnicie și să privești la el cu ochii în bagdadie, mut făcând sluj, stând zmirnă și momâie, slugărnicește salutând cu țăcăneala din călcâie, gata să împingi un scaun celui care vrea să se așeze, sau repezindu-te să te întreci ca să culegi batista care a picat. Acum caută îndătinările să sublinieze. Acela care cât de cât a voiajat. Vrea autoritatea statului să o controleze. Acela care nu e în slujba unor indivizi, ci devotat al unui gând.
Incontestabil este necesar cât de curând ca unuia ce e al ordinei tulburător să-i se stabilească domicil obligator cât mai departe de al nostru municipiu, primordial până la o altă măsură din principiu. Socot că e cazul ca să mă retrag și să vă las în pace. Mi-e ciudă, nu mai am puterea nici răbdarea să suport ce face. Da, recunosc, fără de milă veacul care a trecut l-am biciuit. Dar rog să socotiți ce nu v-a convenit neauzit. Sau descărcați și peste vremea noastră parte din aceeași vină, că pentru asemenea greșire nimeni nici acum nu se rușinează, nici nu plânge, nici suspină. Prefer cu dumneata să nu mai am a face, că spiritul anarhic al dezordinei perverse îmi displace. Așteaptă afară colonelul Scalozub. Hey. Întreabă dacă vreți să fiți acasă, dacă poate fi primit. Măgarilor! De mii de ori v-am spus și v-am muștruit, tot încă nu v-ați lămurit? Să fie imediat poftit, primit! Asigurați-l cum că personal sunt măgulit, ca binevoit și avenit. Prezența dumisare fiind-mi foarte bucuroasă, bineînțeles că sunt neapărat acasă. Da, evident! Hai repede, urgent, urgent, urgent! Te rog, musiu, cât dumnealui va fi de față, fi cât se poate de prudent. Prezența dânsului mă onorează, fiind o persoană cunoscută, om cu vază. E din capacitățile proeminente ce fac fala unei generații. A obținut atâtea decorații și gradele le-a luat nu la vechime, ci mereu excepțional. Ca mâine au să-l avanseze general. Te rog față de dumnealui să te comporți cu cât mai multă modestie, că altfel, frate Alexandru Andreici, bine nu o să-ți fie. El pentru mine a ajuns al casei, un obișnuit. Cum bine știi, fiindcă recepțiile îi plac deosebit, țin să-l primesc cum se cuvine, indiferent ce trâncănește fie cine. Și măcar că unii din țânțari fac armăsar, zvonind cum că Sofia mea s-ar mărita cu el. De asemenea prostii nu m-am impresionat de fel. Dar văd că nu mai vine. Ce-l reține? Aha, desigur a intenționat să intre pe de dincolo la mine și în aripa cealaltă a clădirii s-a băgat. Și e probabil că în apartamentele din stânga s-a încurcat. Mă duc să văd ce s-o fi întâmplat cu el. Cum se frământă, agitat, preocupat. Dar Sofia, oare cu adevărat o fi acum vorba de un mire? Firește faptul nici că poate să mă mire, de vreme ce de mine s-a străinat. Aici, Serghei Sergheici, aici te-am poftit, fiind salonul cel mai încălzit. O, Serghei Sergheici, prea iubitul meu prieten, domnule colonel, descinge-te de spadă și ia loc. Nu pe canapea, nu pe fotel, mult mai comod aici o să vă aflați de cum vă instalați. Îmi dați pe loc repauz? Smirnă, execuți ce-mi ordonați. Apropo, tătucule, ce bine e că deocamdată n-am uitat. Țineam să te întreb și uite că mereu am amânat. Da. Știi sau nu știi că se prea poate că suntem neamuri, rude depărtate, nu dintre cele care ar avea pretenții să împartă o moștenire, dar totuși cimotenii din același sânge, deci având aceeași fire. Desigur, n-ai fi bănuit și tot așa și eu. Puteam să mor ușor neștiutor, dar vărului matale se cuvine să-i fiu recunoscător că el dintâi m-a prevenit și mi-a destăinuit. Mă rog, da. Anastasia Nicolaevna, în ce grad ești înrudit? Regret. Gradul nu știu, nu face parte din companiile în care am servit. Serghei, cât ești matale de ciudat. Eu din principiu pretutindeni după rubedenii am umblat și chiar la dracu-n prasnic le-aș fi căutat și întotdeauna am slujit pe cei cu care neamuri m-am găsit. În slujbe lângă mine subaltern nu vreau să țin pe niciun individ străin. În jurul meu mi-am rostuit o liotă de încadrați, numai nepoți de soră, verde cu scrii și cu metri de cumnați. Doar Molcealin e singurul pe care îl țin, cu toate că nu-mi este rubedenie nici fin. Îl mențin pentru că face treabă cu sfințenie.
Dar însuși verișorul dumitale, care mi-e prieten devotat, chiar dânsul îmi mărturisea că în carieră colosal l-ai protejat. La 4 august am menținut retranșeia până la capitulare. El a primit steaua la butonieră, Așa. eu la gât, pamplica mare. De cum l-am văzut, instantaneu m-a fermecat. Ce amabil este vărul dumitale, galant om și degajat. Da, dar de idei moderne prea contaminat. Tocmai urma să fie avansat când dintr-o dată a dimisionat. S-a aciat la țară, zice că în scop ca penderete să citească. Poftim, așa e tineretul, parcă ar putea ca din citit ceva să pricopsească. Dar dumneata, în schimb, intact, nu te-ai contaminat de fel? Căci, deși vechi colonel, comanda nu de mult ai obținut. Norocul meu e camarazii care am avut, că pentru avansarea mea s-a nimerit vacanțele la timpul potrivit. Pe unii îi scotea că nu a corespuns când limita de vârstă a ajuns, iar alții, avantajul meu la timp a reposat. E mare Dumnezeu să-i mulțumim că totdeauna El a ajutat. E alții în armată care la vechime mă întrece. Am căpătat pamponul în 1810, însă galoanele în mai multe moduri pot să se obție. Eu zic că rezonez la toate cu filozofie. Orice metodă este bună în general, numai se pot ajunge general. Vei just și ai total dreptate. Așa e, îl de sus îți dea sănătate și gradul cât de iute poate. Dar până am plinit o treabă atâta de frumoasă, a trebuit să nu amâi, ci întâi și întâi să cugeți și la o generaleasă. Ca să mă însor? Fără încercuire la atacul de surpriză, evident, nu văd niciun impediment. Atunci ce te oprește în a lua o deciziune? Ai cunoștințe numeroase și ocazii dese. Unul îți prezintă o soră, altul o nepoată sau o fată. Nu poți spune că în orașul nostru ar fi vreodată criză de mirese. O marfă nouă crește, tată dragă, an de an, mereu. Dar recunoaște și matale, alt oraș atât de fain găsești greu. Strategic are un amplasament enorm de dispersat. Tătucule, ca gust și ca maniere, e orașul cel mai avansat. După părerea mea, să cuge, dacă îmi permit, socot că efective mai ales incendiuri care la frumusețarea urbii au contribuit. Nu pomeniți prăpădul, mie oroare. Încă destul de multe vaete și acum se mai pot discerne, cu toate că de atunci avem bulevarde cu trotuare și fel de fel de instituții și imobile moderne. Da, multe case în stil nou au început mai pretutinderea să se clădească, însă prejudecățile, tot ce e vechi continuă să dăinuiască. Not la Batistă, dacă-ți făceai, poate că nu uitai de ceea ce adineauri te rugai. Și nu era un cine știe ce dacă tăceai. Dă-mi voie, tată dragă, să ți-l recomand pe dumnealui. Da. Am fost prieten bun cu răposatul taică-său. Precum îți spui, e Ilici Ceaschi. Nu are nicio slujbă, nu din silă, ci pentru că socoate că slujitul e o preocupare inutilă. Dar dacă ar consimți, sunt sigur că ar face o carieră strălucită în birocrație. Păcat. Ar fi băiat cu cap, face traduceri bune, ba chiar scrie. Aș prefera să aveți față de altul o asemenea solicitudine. Nu numai eu sunt de părere arătată, toții, cu toți de fiecare dată spontan au exprimat aceeași judecată și același blam, de atâtea și atâtea ori. Dar cine sunt cei ce s-au erijat judecători? Sunt ruginiții pe care bătrânețea îndrăjește să urască orice gând de libertate. Ei și-au cules credințele din vechi gazete cu tirade răsuflați. Acei ce au pretenția ca eu să-i cinstesc, cu asemenea îndeletniciri se străduiesc până încărunțesc. Iar când vreun tânăr nu-i din tagma târătorilor lingușitori, atunci dumnealor în strigăte de alarmă izbucnesc. Ah, ce formalism și goală formă! Dar să mai amintim ce importanță dau cu toții la uniformă, că sub cea prazării, fireturi, gulere cu ștaifuri, năsturași lucioși,
Fațadele n-ascund decât minți tâmpe de bicisnici veninoși. Și noi am fost atrași cândva de aspectul exterior, strălucitor, aspect ce pentru neveste și copile nu o să fie atrăgător. Prestigiul uniformei, factorul fascinator. Pe când eram copil, chiar eu, incontestabil, față de uniforme deveneam impresionabil. Îmi amintesc de câte ori am alergat să văd schimbarea gărzii la palat, sau când vedeam pe ofițerii de escortă la paradă, cum mă zvârleam căciula în sus și chiuiam entuziast, pamat la fel cu coconetul care se îndeasă la tribună, cum stau oile în țarc grămadă. Din câte spune, simt că o să iasă un bucluc. Prevăzător e omul înțelept. Serghei Sergheici, eu mă duc la mine în birou să te aștept. Te felicit că în maestria în care ai făcut savanta enumerațiune, ai izbutit cu multă dibăcie să atingi ca chestiune esențiala și în totul nejustificata slăbiciune pe care damele în orașul nostru o are în ce privește ofițerii din garda călare, căzând pentru ale lor fireturi și insigne în serviră admirare, că e ca soarele desclipitoare și strălucitoare. Însă eu zic, cu logică și judecată, atunci ce faci, mă rog, cu cealaltă armată? Ah, Doamne, a căzut și a murit! Ce s-a întâmplat? Cine s-a prăbușit? Nenorocirea cui s-a întâmplat? De spaimă pentru cel accidentat aleșinat. Dar cine-i victima? Totul m-am dumerit. Te pomenești că moșurică în marș cu stângul s-a pornit. Nu scapă nimeni de aceea ce e scris de soartă. Și Molceanin era acolo lângă graj la poartă. Voia să încerce să încalece un cal de călărie. Tocmai a pus piciorul în scară, apucând de coamă să se ție, când calul cu picioarele de dinapoi s-a încabrat și dumnealui pleșcând de îndarătele s-a răsturnat. E cert că a zmucit prea tare din dârloc. Asta a declanșat întregul pocinoc. Mă duc să-l văd, sunt foarte intrigat ca să constat cum a căzut. Pe flanc sau la din contră, pe șezut? Spune-mi de grabă, cum pot să-i ajut? Luați apă și turnați de un deget în pahar. Poftim, turnai, lărgește o recuță la corset. Da. Poate e bine să o și freci la tâmple cu oțet. Stropește-o pe obraz cu apă. Da, stropește. Nu vezi că respirația se liniștește? Ia uită-te pe geam. Ai observat că Molceanin de mult s-a ridicat? Și pentru atâta frică de nimică, dumnea ei a leșinat. Oh. Cine e? Oare am visat? El unde este? Ce-i cu dânsul? Spuneți sincer ce s-a întâmplat. Hai, Liza, cât mai grabnic, într-acolo. Haide ca să-l îngriși. Dudu, că vino în fire. Unde să pornim? Lasă că nu e asta treaba noastră. Dar vezi, este teafăr, viu. Uitați-vă la dânsul pe fereastră. Se îndreaptă. Vine cu scalozul aici. Dar brațul-i țeapăn. Nu mai poate să-l ridice. De ce nu mi s-a întâmplat și mie tot atât? Ai fi dorit să-i ții alături de urât. A înviat nevătămat. Numai la braț puțin zgâriat. Cu totul exaltat v-ați alarmat. Scuzați-mă, de spaima fără voie provocată. Nici că mi închipuiam să deveniți atât de iritată atunci când buzna v-ați precipitat. Noi tresărim, iar mata ai leșinat. Când colo toată spăimântarea a fost pentru nimica toată. Bine că nu a fost decât un fleac, dar încă tremur. Nu pot să mă stăpânesc. Ce pot să fac? Da. Oh, Alexandra Andreici, dumneata te-ai dovedit că ești capabil de compătimire, că nu ești insensibil față de o tragică nenorocire. Desigur v-ați convins, da, negreșit, cu câtă râvnă și însuflețire am străduit, cât v-am masat la frunte și pe față v-am stropit, nedându-mi seama pentru cine înviați până la sfârșit. Da, plec bucuros că în fericire acum vă știu. Domnule colonel, sper că veniți diseară la primire, știți ce tare țiu. La câte începe? Cât de timpuriu, ne întrunim doar într-un cerc intim ăsta. Dansăm acompaniați de un singur pian. Firește, mă voi prezenta diseară negreșit.
de vreme ce evite sordini de chemare cu mobilizare. Că și tăticul Mătăluță m-a comânduit. Salut! Trăiți! Cu bine. Monsieur Molcialin, am onoare. Rămâne totul sluga dumitale. Da, vă salut, domnule colon. Vai, Molcialin, prin câte am trecut. Da. Mă mir că mințile nu mi-am pierdut. Spune-mi îndată, ce-i cu brațul? Te mai doare? Da. Dar poate că ar trebui să te curarisești cu picături întremătoare. De când mi-ai legat cotul cu Batista, nici că mă mai doare. Că e o aiureală și o nimica toată căzătura pun prin soare. Cred că și-ar da bandajul jos acum, la moment. De nu s-ar crede mai interesant cu pansament. Și dacă nu și-ar face socoteală că scapă prin compătimire de bârfeală. Și acum mă duc la birou la tata să văd ce se întâmplă cu serata. Da. Ești, Liza, o ființă veselă, plină de viață și nurlie. Vă rog ca să-mi dați drumul, că la dumneatale este ce însăție. Ce mutrișoară, dulce bodișor, cu ce înfocare te ador. Dar, domnișoare, ce-i rămâne dacă îmi dai amorul mie? Pe tine te iubesc într-adevăr, pe când față de ea am doar un sentiment de datorie. Dar dumneata știi bine, ți-am mai spus și altă dată că sunt o fată dezinteresată. Liza, dă-mi voie ca să pun o întrebare indiscretă. Liza. De ce față de domnișoara te arăți fios și în schimb focos, năbădăios când este vorba de subretă? Azi, fiindcă sunt convalescent, silit să stau în pansament, prefer să fiu la mine în apartament. Rogu-te, vin la mine să luăm masa împreună amândoi. Și am să-ți spun tot adevărul mai apoi. Și Molceanin ăsta, ce șiret copoi. Nu era nimeni la birou la tata, toți erau plecați. Azi am să zic că sunt bolnavă, fără mine să mâncați. Da. Numai lui Molcealin să-i spui ca la amiază să suie până la mine să mă vază, da? Da, sigur. Ce nostimă-i această întâmplare! Ea-l cheamă, iar dânsul fuge după mine. Bine, știu eu că dragostea e năbădăioasă, dar amorul-i lucru mare. Cum s-ar putea însă ca eu să nu tratez amorul cu Petrușca, cel mai prima sufragiu? Am să o aștept aici până o să vie și am să o silesc să-mi facă mărturie. Spre cine, în definitiv, se simte înclinată? De Molcialin sau de Scarozumba amorezată? Dumneata aici? În fine, ai venit. E tot ce mi-am dorit. Iar pică într-un moment nepotrivit. Să dai de mine nu te-ai așteptat? E drept că nu am căutat. Eu v-aș ruga să fiți cu mine sinceră de asta dată, cu toate că întrebarea mea e indiscretă și riscată. Îndeosebi aș vrea să știu spre cine este inima ma tale înclinată. Oh, Doamne, sunt de întreaga lume amorezată. Cum, nu aveți cumva o preferință? Față de rude, da, e foarte cu putință.
Probabil că la unii țin în mod deosebit. Și pentru oricine aveți mai multă afecțiune decât pentru mine? Pentru unele persoane negreșit. La ce pot să mă aștept după ce astfel te-ai rostit? Când îmi dau seama cât îți sunt de drag, îmi vine gâtul într-un laț de ștrang să-mi bag. Fără să vreau l-am scos din minți, e pe de-a întregul tulburat. Dar spuneți-mi, cum, cu adevărat, cu dragul de Molcealin, cu ce prilej v-ați împrietenit? Nu eu m-am străduit, ci providența astfel ne-a sortit. Că iute dânsul afecțiunea întregii noastre case a dobândit. Și de 3 ani de când tăticul în servici l-a angajat, cu toate că babacului îi sare din nimic a țandăra câteodată, doar Molcealin întotdeauna prin tăcerea lui l-a dezarmat, că nu păstrează nimănuia ranchinoasă supărare, având o minunată fire iertătoare. La urma urmii, ce să mai adaug, fără îndoială, inteligența lui e minunată, tocmai fiindcă e domoală, se arată întotdeauna ponderată. Și chiar pe fața lui n-o să răzbată nici o neliniște vreodată. Nu, n-are nici măcar fărâmă din firea celor care tot ce întâlnesc dărâmă. Și nu-i din neamul celor care nu se stăpânesc. Iată motivul pentru care îl iubesc. Astea-s palavre, ține să mă iurească. Chiar prin ce spuse dovedește că nu poate să-l iubească. V-am ajutat să zugrăviți pe Molcealin așa cum este el. Dar scaluzub, ce mai model și domnul colonel. Prestigiul îi umflă pieptul. Este totdeauna gata să apere necontenit armata. E om dintr-o bucată, negreșit. Când se înfige proțăpiți, e un erou desăvârșit, deși din calea afară răgușit. Pentru romanul meu n-ar fi eroul favorit. Nici el? Atunci, cine-i fericitul fericit? Ce-i, Liza, vrei să-mi spui ceva? Duduie, chiar acum îndată după mine, Alexei Stepanovici Molceanin vine. Da. Mă iartă, sunt silită să te părăsesc căci mă grăbesc îngrozitor. Încotro, e ceva atât de grav și de urgent? Am oră la coafor. Lasă-l în plata domnului, mai stai aici. Dar gândește-te, fiarele pentru frezat se pot răci. Ce mare lucru dacă niște clește se răcesc. E imposibil, astă seară avem oaspeți și primesc. Atunci du-te. Eu rămân încă o dată cu taină tot ca până acum nedezlegat. Ce îngăduie măcar acest nevinovat capriciu să-mi satisfac, să zăbovesc un scurt răstimp la dumneata neatac și să petrec vreo câteva minute în amintirilor plăcute, pe veci pierdute. Prea bine. Fă cum vrei. Hai, Liza, de primire să ne pregătim, da? Sofia, dacă în sfârșit am înțeles, atunci înseamnă că Molcealin este cel ales. Dar iată fericitul că s-a și iubit. Oh, Molcealin, de când ne-am întâlnit nici 2 vorbe ca să schimb cu dumneata n-am izbutit. Cum o mai duci? Cum mai trăiești? Tot fără griji și fără de necazuri ești? Ca până acum. Până acum a fost. Azi ca și ieri și prin urmare zi ca oricare. Cum? Niciodată nu te abați de la obișnuitul rost? Și nu ești din tipic ruptul capului deloc? Deloc. Ziua cu tocul, scârța-i scârțe, noaptea cu norocul. Cărți de joc, avându-ți ore bine stabilite în prezență, ca fluxul și refluxul mării în cadență. Incontestabil, dovedind și hărnicie și cultură, la mine la registratură mi-au fost destul de remarcate amintitele prestații, încât până acum am fost distins cu 3 gratificații. Onorul și măriri te ispitesc. Talentele cu oricine nu se potrivesc, dar fiecare se evidențiază precum poate în situații. Mata prin ce? Prin punctualitate și prin moderație. Nu se poate pe unul care are asemenea mentalitate să-l iubească ea. M-a amăgit. A vrut să mă ia în zefle mea. Cum văd, sunt primul dintre musafiri soțiți, doar majordomul, care m-a și zărit.
Domnule Ceațchi, la soreaua noastră, fiți binevenit. Hei, Vilca! Pomca! Hai! Grăbiți-vă mai tare! Din speșnice să nu văd că lipsește o lumânare și rânduiți pe toate mesele de joc cu tibișirul măturica la un loc. Tu, Lizaveta, hei, mai auzit? Vestește domnișoarii că Natalia Dimitrievna cu alei soț au și venit. Acum, tocmai pogorând în antreu și jos, la scară s-a oprit într-un cupeu. Bonsoir! Mă înșală oare ochii de-astă dată? Alexandru Andreici, dumneata ești cu adevărat? Natalia Dmitrievna! Da. Mă tot măsor din cap până în picioare. În ăști 3 ani găsești că m-am schimbat atât de tare? Nu v-ați schimbat, dar nu m-am așteptat să vă întâlnesc aici, știindu-vă în depărtări plecat. Dar când v-ați reîntors și cum de n-am aflat? Abia azi dimineață m-am înapoiat. De data asta zăboviți mai mult pe acasă? Depinde de o anume împrejurare, dacă e norocoasă. Însă îngăduiți-mi să-mi exprim prin osul meu de admirare. V-ați dezvoltat atât de minunat. Și ca o floare în valtă sunteți parcă încă mai frumoasă, mai proaspătă, în tinerețe radioasă. Obrajii au căpătat o frăgezime de răsură. Vă luminează bucuria fiecare trăsătură pe figură. Sunt măritată, n-ați știut? Se cuvenea să mă previi de la început? Și am un soț încântător. Intenționez cum o să intre să ți-l prezentez. Mă rog? Sunt ferm convinsă dinainte că o să-ți placă. Nici s-ar putea ca soțul dumitale altă impresiune să-mi facă. Da. Dar uite-l că apare. Acesta este Platon Mihailovici al meu. Asta pentru Dumnezeu, dar ne cunoaștem de o viață. Ce neașteptat întâmplare. Noroc și sănătate, Ceațchi, frățioară. E bravo, dragă Platon. De asta dată ai dovedit că meriți ca isprava ta să fie supralăudată. Așa e, mai dragă frate. După cum ai constatat, am devenit un moscovit înveterat. Și pe deasupra, vezi, m-am însurat. Da. De la arma taberei și camarazi, văd că ai uitat. I-ai părăsit, te-ai lenevit. În ticna desfătării, iată-te însă în fine așezat. Lucrez și în prezent chiar destul de multișor. Da? Mă exersez să cânt duetul pentru flaut în do minor. Cum? Altă ocupație n-ai? Acum 5 ani tot asta fluierai. Drepte că în viață și în căsătorie e mare lucru dacă poți să dovedești statornicie. Mon Dieu, voilà prinț Piotr Ilich și cu prințesa Zizi și cu Mici. Ce toaletă, Natalia Dimitrievna, ce minunat model, cu grețulețe în plișeu, cu volenașe și pasmanterii. Știți, păcat că n-am știut că-mi puneam tiuglu-tutu de atlas. Un văr al meu mi-a dăruit șarfa asta tocmai azi. E din Bareș, cu punctul veritabil. Da, într-adevăr, este complet divină. Il est charmantisiul. Ai jurat că-i muselină? Cine-i domnul care a salutat când am intrat? Liceațchi, în lumea noastră locul și-a reluat. Cum? Fusese concediat? Ba singur s-a expatriat. Abia acum recent s-a înapoiat. E celibată? Ba nu, e însurat. Principe, vino imediat. Puneți cornetul. Grăbește-te, auzi? Să te grăbești pe domnul de colo pentru joi seara să-l poftești. E o cunoștință de-a Nataliei Dimitrievna. Dar de ce eziți? Ai înțeles? Așa că nu scăpa prilejul să-l inviți.
E curtean? E amploiat? Nu. Atunci e bogat? Oh, nu, prințesă. Prințule, lasă-l, vino imediat. Vai, grandmama, poftim, vezi ce pățim că m-ai zorit? Că încă nimeni n-a venit? Este ceva de neînchipuit? Ce-i fosejdă teribilă se crede. De noi nu ține seama, nu ne vede. Coclită, ca oricare fată mare îmbătrânită. Doamne ferește pe oricine de asemenea ispită. Musiuceațchi, în sfârșit la noi în Moscova te-ai înturnat? Dar ai rămas același, neschimbat. Cum să mă schimb? Ești tot burlac? Și nu te-ai însurat? Ah, Sofia, bonsoir! Oh, prea amabilă, scumpa mea contesă. Dar iată mătușica. Vezi, dacă am trecut de 65 de ani, nu e ușor să viu la tine în vizită, nepoată dragă. Drumul a fost un chin îngrozitor. Mă simt slăită. Din Pocrova până aici, un ceas întreg ne-am trambalat. Era o besnă de credeam că în sfârșitul lumii am intrat. Ca să nu mor de plictis, cu pe o acompaniară jupâneasa răpoaică și cățelul meu, drăguță, vrei să dai poruncă să le dea câte un guteu din resturile ce rămân de la supă? Un cadril, ura, un cadril! Bonsoir, prințesă! Bonsoir, ma chérie, bonsoir. Îl așteptam pe principele Piotr Ilici și uite că luminăția sa era de mult aici, când eu îl adăstam în anticamera portretelor familiare. Dar Serghei Scalozub, pe unde-i oare? Nu-i nici aici precât se pare că Serghei Scalozub e o persoană delicată ce n-ar putea să nu fie de îndată remarcată. Aici! Amuloare! Mi-ai spart urechile cu vocea asta trăițată. Serghei, constat că ai întârziat și te-am tot așteptat, te-am așteptat. Special cum nată mea care dorea să te cunoască a sosit, că de atâtea ori de dumneatale i-am vorbit. N-am fost aici cam de demult, dar mie îmi pare parcă ieri, pe când erai în regimentul, dacă nu mă înșel, de grenadier. Pardon? Greșiți profund. Cu totul altceva ai vrut să spui, matale. Am fost în regimentul Novozemleansk, al alteții sale. Sunt capabilă să osebesc un regiment de alte regimente. Dar totuși, osebire uniformă colosal de evidente. Petlițele, pampoanele și epoleții, vipuștele, galoanele și eghileții. Colonele, vino cu mine dincolo de aici, curios, să chibițim un vist extrem de caragios. Da. Și dumneata, prințule, poftește, mă frumos. Sofie, bine că în sfârșit ne-au mai slăbit. Dar taică tu-i cam țicnit. L-a apucat o deosebită simpatie de găliganul ăsta de 3 stânji și morțiș insistă ca să mi-l prezinte mie, fără ca să mă întrebe întâi pe mine dacă asemenea cunoștințe ne convin. Stimată doamnă Hliostova,
Dacă vreți să fiți în joc, vom face parte din partida dumitale, Foma Fomici, eu și Musiu Coc. Pentru că văd că și prințesele la joc s-au retras, îți mulțumesc, micuțule. Atunci rezervează-mi loc. Aveți un șpiț fermecător și neobișnuit de extraordinar, că nu-i mai mare ca un degetar. Atât de gentil a consimțit de mine mângâiat ca să se lase. Are o blăniță, parcă e veritabilă mătasă. Micuțule, îți dragi întotdeauna sentimentele frumoase. Poftiți pe aici, după dumneavoastră. Acum că risipitul s-a toată lumea bună, O țin truna pe aceeași strună. cu ce v-au indispus reflecțiile banale? Tocmai intenționam să-i ridic lui Mociali în adevărate osanale. Ține să mai plasezi o răutate. Dă-mi voie să-ți exprim deplina mea sinceritate și să-ți mărturisesc că socotesc aceste atitudini admirabile. Ba dezmiardă cățelușul și-l mângâie cu foc, ba face pe al patrulea la joc. Constat că în felul cum mai adineauri mi l-ai lăudat, tocmai aceste daruri esențiale le-ați uitat. E adevărat? Și acum, cu voia dumneavoastră, trec dincolo să văd ce mai e demn de admirat. Omul ăsta reușește să mă indispună regulat. Îi place doar să umilească, să împungă, să ironizeze. E rău, pismaș, trufaș. O să ajungă ca să mă exaspereze. Stăteați pe gânduri, singurită? Abia adineauri Ceațchi a plecat. Și ce impresie v-a făcut de când s-a înapoiat? Că nu-i în toate mințile, mi-e teamă. Atunci a nebunit, de bună seamă. Nu pot ca să afirm că e nebun cu certitudine. Totuși sunt semne. Mi se pare. Știu și eu, ca atitudine. La vârsta lui așa ceva s-a mai văzut. Eu nu știu ce e de făcut. S-a prins, de data asta e viu de hac. Ei, lasă, Ceațchi, că ți-o fac. Prea ți-ai bătut de toată lumea joc. Ți-a venit rândul, o să râdem noi în loc. Oh, iartă-mă, mă duc să văd de musafiri. Zi, cu adevărat a nebunit. Alminteri, nu l-ar fi concotimit. Ai auzit? Ce? Bietul Ceațchi. Ce-i cu dânsul? Vai, s-a țicnit. Palavre. Ce palavre? Știrea s-a adeverit. Mă duc la ceilalți să mai controlez ce-a survenit. Ei, Zagorețchi! Tu despre Ceațchi ce-ai aflat? Cum ce-am aflat? A nebunit? Ah, da. Păi de când toți spun, a nebunit cu adevărat. Cum să nu știu? Caz tipic, demn de a fi semnalizat. Chiar unchi Esclo cu patentat l-a dus la Balamuc și la Legara. De atunci ai ținut mereu încarcerat. Pardon, chiar adineauri al văzui, pe aici s-a plimbat. În cazul ăsta e dovadă certă că ai evadat sau provizoriu l-au eliberat? Scumpul meu, cine te cunoaște nu e nevoit să mai citească nici ziar, nici monitor, că tu ești la curent cu orice de cum s-a împlinit. Acum mai departe zbor, căci vreau să strâng și alte amănunte ca discret inchizitor. Dar la alții nici o vorbă despre cele ce-am vorbit. Cine-i Ceațchi? Numele îmi pare cum că l-am mai auzit. Uite pe contest, am să întreb pe ea. L-ați cunoscut pe Ceațchi? Undeva probabil că l-ați întâlnit. Pe cine? Ceațchi. Adineaura de aici a ieșit. Da, așa-i, că și cu mine a vorbit. În cazul ăsta, ce să spun, vă felicit. Nebun de binere. Cum? Cum spun, desăvârșit nebun. Extraordinar. De la început am observat. Puteam să țiu chiar un pariu și aș fi câștigat neapărat.
De la început, cum l-am văzut, am constatat. A nebunit Ciatski! Ciatski! A nebunit Ciatski! A nebunit, ca să vedeți! A nebunit! De mult tot așteptam, a fost subit. Dar tu, Sofia, nu ai auzit? Cine e întâiul care vestea a răspândit? Oh, dragul meu! Dar vestea de la toată lumea s-a pornit. Dacă e de la toți vestea, atunci faptul e chiar ultra dovedit. Da, sigur! Dar parcă tot nu-mi vine să admit. De Ciatski este vorba, am ghicit. În cazul lui, de netăgăduit am fost întâiul care l-am descoperit. Mă mir că până acum nu l-au legat. Să-l fi văzut mai adineauri cum a criticat și câte inepții a îndrogat. Dar boala lui se agravează în alte cazuri încă. Cum face cineva o plecăciune mai adâncă, deși încovoaie spatele vreunul ca să facă compliment și se apleacă cuvincios din șale, chiar dacă faptul ăsta e în cinsta majestății sale, îndate dumnealui că e un ticălos impertinent. În cazul cel mai bun, luându-te peste picior, de râs te face. Când batjocorirea sfintelor principii se complace. De mii de câte mai apar pe astă lume, boala din ce a fi venit anume? Ca să decadă în halul ăsta, el pe semne s-a dedat la darul băuturii, cam de tineret. Incontestabil! Dacă ar fi numai atât! Turna cu halbele șampania, gâl pe gât. Și câte sticle de acelea de măsură dublă o fi tot băut. Usca butoaile de când l-am cunoscut. Ei, na! În primul rând să ne ferim de tot ce e exagerat, fiindcă socot că nu e câtuși de puțin păcat când se întrece puțintel la băutură un bărbat. Însă ce trebuie să recunoaștem toți acum e că învățătura poartă vina. Ea e ciuma toate relele pe care pretutindeni le constați când oamenii pretind ca să fie învățați. Și numai din privința asta negreșit, nebunii pretutindenea s-au mulțit. Ca să stârpim din rădăcină acest rău notoriu, a trebuit să fie duse toate cărțile la crematoriu. La crematoriu, la crematoriu. Nu e recomandabile măsurile extreme în orice părți. Că fie vorba între noi, sunt cărți și cărți. Dar dacă aș fi să fiu ca cenzor eu numit, din partea mea aș hotărî ca tot ce-i fabulă să interzicem negreșit. Fabulele s-o urgie fără înconjur, cu aluzie mai toate, sunt o continuă les majestate, batjocorind fără înconjur tot ce e leu sau e vultur. Că și la dobitoace e regalitate. Vai, uite-l, uite-l că e el! Situațiunea e extrem de gravă. Ce o să ne facem dacă s-o porni nebunul să ne caute gâlceavă? O, fie-ți milă, Doamne, și de noi nevretnici rob te îndură. Principe, uite, Ciatski vine. Dar nu ești în toate apele. Ai, Ciatski, oboseala ți se vede scrisă pe figură. După o cale atât de lungă, un somn bun ar fi de mult folos. Permite-mi să-ți iau pulsul. Nu e tocmai sănătos. E drept că m-au cam părăsit puterele și simt o adevărată istovire. Și pieptul parcă nu mai e în stare să suporte nesfârșita chinuire din pricina nenumăratelor îmbrățișări prietenești. Picioarele la rândul lor se obosesc când pe parchetele târșești, iar bietele urechi s-au năucit tot ascultând pe fiecare ce izbucnește în câte o neghioabă exclamare de mirare, iar sufletul se simte în mulțimea asta stingherit, legat, înlănțuit și răscolit. Mă întreb de ce am mai venit și ce am mai dorit. Nu pot să fiu de orașul nostru în felul ăsta amintit, în vreo privință mulțumit. Ați auzit? Orașul e acum învinovățit. Indiferent, intoxicat din băutură sau din carte, e bine ca să stați de furios cât mai departe. Cât mai departe. Dar ce pricină într-atâta indignare a stârnit? Am fost acum martor dincolo, în sală alăturată, la oarecare scenă aparent destul de neînsemnată. O strâpită
cultură de franțuz de la Bordeaux ținea o perorare pe care o ascultau cu cernic musafirii mic și mare. Vorbea de cum se pregătise sufletește la plecare când hotărâ să se călătorească prin Rusia, unde se aștepta să întâmpine sălbăticia, barbaria, cu lacrime și suferințe amare. Și apoi mărturisea că a fost uimit, înduioșat de felul în care pretutindeni era întâmpinat, cu râzgăieli și măguleli fără sfârșit, că peste tot pe unde gazdele îl plimbară, îi se părea că e mereu la el la țară, într-o provincie nu prea îndepărtată. Atâta considerațiune osebită lumea toată îi arată, făcându-i se loc de cinste înaintea tuturor, încât se simte ca un fel de prințișor. N-am mai răbdat și până la sfârșit le-am arătat destul de lămurit, deși smerit, că fac spre Domnul Dumnezeu rugare să mai stârpească spiritul de maimuțească imitare, servilă abdicare și orbită îngenunchiare, rugându-l să ne aprindă în suflete, pe câte cu putință, scânteia unui început de conștiință. Dar ce văd? De unul singur am rămas. Subțirile lor urechiuși fug de la adevărului glas. La revedere, scumpa mea, la revedere! Pe curând, prințesa! Ce zici? A fost nostimă petrecerea! Nu zic că nu, să poftiți și pe la noi. Galeașca pentru prenuminația sa, Contesa Triumina, e la scară. Halal! Ce bal a dat și famuzova seară, că parcă și-a ales cu lumânarea musafirii, unu și unu, pociți și sluți, de nu-ți venea nici să dansezi și nici să conversezi, sau să mai cochetezi o clipă cu vreunul. Beul Cornic! Tu, comoara vieții mele, îngerașul meu iubit, odorul meu neprețuit, păpușe, dulceață, de ce te-ai indispus? Ce te-a mâhnit? Ei, mărturisește că soareul de la Famusov a fost sublim, reușit. Natașa, puiculiță dragă, eu la baluri moței, ce să mă ascund, urăsc asemenea farafastăcuri, îmi displac profund. Dragă. Și doar de dragul mătăluță mă silesc pentru obraz să stau de veche până după miezul nopții treaz. Dar evident plăcere nu resimt deloc în tact și la comandă țopăim să joc. Nu știi să minți, devii lipsit de dibăcie când vrei să mă înșel cu prefăcătorie. Oricât încerci să par cu orice preț bătrân, du nagan meu. Haide. În fond, un bal nu-i lucru rău, mă văd silit să recunosc și eu. Robia însă e amară când cineva ajunge de sensoară. De ce au mai introdus și obiceiul ăsta bună oară? Doamna e nerăbdătoare, vă așteaptă în cupeu la scară. Acum, viu. Acum, ce povară!
Cupeul, repede ți-am spus. Îndată m-am dus. Și iată cum și ziua asta s-a fost dus, târând cu ea speranțele zădărnicite, lăsându-mă cu vise risipite și nădejdi dezamăgite. Ce-am așteptat? Ce n-am dorit atunci când, ca să mă întorc aici, m-am străduit și m-am grăbit? Însă ce farmec mai puteam găsi la o întâlnire când nu mă aștepta a dragostei simțire? E gata? Nu mai vreau să întârziu. Cu neputință să găsim un surugiu. Hai, dibuiește și dă-i ghes să vii odată, că nu o să stau aici de caraulă noaptea toată. Poftim că tocmai vine prințul Piotr Ilici cu o întreagă societate, prințesa mamă și cu prințesele copiile toate. Dar cum de ei să mă feresc? Acolo, în cabina portarului, merg să mă adăpostesc. Altețelor, vă rog că-mi confirma ce credeți despre Ceațchi. E nebun sau ba? O, s-ar putea ca să nu fie, de vreme ce o lume întreagă știe. La fel o să-ți declare Tipolov și Mkumorbov și Palavrov, Topov și Fluturov. Dar faptul e destul de nostim după cum se arată. Cicneala lui e o noutate veche, răsuflată. Cum să nu fie? Încă trebuie să socotești că e în adevăr riscant, primejdios cu dânsul să vorbești. Degeaba tot mereu la toți am zis că trebuia de mult închis. Este destul ca să-l asculți abia un pic. Ai să constați că-și crede degețelul mic mult mai deștept decât pe noi toți la oaltă. Atât de mult își face despre sine cu înfumurare o părere așa de înaltă. Socoate că întrece chiar pe prințul Piotr în inteligență. Dacă nici astea nu sunt semne de demență, atunci dăm voie cel puțin să cred că pur și simplu e un fel de Iacobin, numitul Ceațchi al dumneavoastră. Să mergem, să tragă caleștile la seară. Acum că toată lumea a plecat, e timpul să merg la culcat. Dar iată că Sofia apare, deci mai repede la culcat. Ocean, dumneata ești? Nu m-a auzit și în camera lui s-a zăvorât. O să o trimit pe Eliza ca să-l cheme. Din cabina portarului tot am auzit. Ea îl cheamă, îi vorbește. Îmi arde capul, sângele îmi clocotește. A fost o nălucire care a dispărut și nu mai este? Nu cumva, într-adevăr, am nebunit. Dar parcă tot la întâmplări neașteptate sunt sortit. De data asta nu mă înșel în cel ce văzui. Doar ea e care l-a chemat pe Molcealin și asta e odaia lui. Cupe! Du-te, nici o vorbă să nu spui. Voi sta de veche până mâine în zor de zi, pe el și ea pândindu-i cât aș pătimi. Mai bine sorb întreg amarul astfel dintr-o dată, decât să cerc să mai mui o suferință ce nu poate fi înlăturată. O ușă s-a deschis. După coloana asta să mă ascund. Și o lumină se arată. Îmi pierd puterile și tremur toată. În toiul nopții m-a silit să fiu aici, între un tunecos pustiu. Duduia îmi scoate sufletul din mine. Și Ceațchi, cum nu e rușine? Orbul găinilor de la Ravea și încă tot ar trebui să vadă. Duduia m-a trimis să merg până la ușa de la stradă, să văd de nu cumva pe aici Ceațchi s-a pitit. Acum dumnei de precauții s-a năzărit.
Cum să fie? Ce să zăbovească aici în antreu când se pornise să se suie în cupeu? Acum o fi acasă și de mult culcat. Amorul pentru mine și l-a amânat. Dar după cum poruncă Duducuța mi-a fost dat, la ușa lui Molceanin urmează cioc, cioc, cioc să bat. Mă auziți? Binevoiți să vă treziți. Duduia v-a chemat de îndată să poftiți. Călcați încet și vă păziți ca nu cumva pe cineva de-al casei să treziți. Zi, în sfârșit te-ai hotărât să vii. Ba, demoazela m-a trimis. Cine ar putea să bănuiască vreodată că în obrăjorul ăsta bucălat și în aste delicate vinișoare până acum n-a arsa dragostei tocoare? Dar tu, copilă drăgălașă, rămâi indiferentă și te mulțumești să fii amabilă poștașă, că doar porunca alteia îndeplinești. Voi, vânătorii de mirese, nu pierdeți vremea trândăvind în pat. Ce mireasă? Care nuntă? Eu? Cu cine? Cu domnișoara noastră, știi prea bine. Am glumit cu ea, așa, de circumstanță. Nu-i cazul ca să-și facă dumneaei asemenea speranță, nu. Bine și fără nuntă. Vremea trece, iar până una alta ori și cine mai petrece. Ce face? Asta-i vorbă de la sine, înțeleasă și firească. Dar dacă nu te luăm pe dumneata, cu cine altul vrei stăpâna să se însoțească? Nu știu. Uite, pe mine tremuriciul mă înfioară de câte ori gândind la mult stimata domnișoară. Încerc să mă închipui că vreodată ne-ar putea prinde prea stimatului tată. Îți poți închipui ce s-ar mai întâmpla aici de m-ar surprinde Pavel Afanasievici precum zice? M-ar sudui și m-ar afurisi, dar mai ales pe loc m-ar izgoni. Iar dacă sufletul mi l-aș mărturisi, află că foarte sincer sunt în cele ce zic, la Sofia Pavlovna, personal, eu nu găsesc atrăgător nimic. Nu. De câte ori să fiu duios cu ea mă pregătesc, cum o întâlnesc, cum simt că mă răcesc. Golănie și nemernicie. Și nu vă e nici cât de cât rușine? Nu uit cum răposatul tata mă povățuia pe mine. Da. De vreau în rândul oamenilor să trăiesc, pe fie cine în struna lui să-l măgulesc, da? Acum cred că ai ghicit. De dânsa nu-s deloc îndrăgostit. Dar sunt, cum vezi, silit să mă prefac, că-și taică-su fiind cineva, am înțeles ca să le fac pe plac. În chipul ăsta ai tain și de băut și de mâncat și de culcat. Ba până la urmă poți fi de pomană avansat. Acum să mergem, că la vorba am întârziat. Să mergem. Da. Fiindcă astfel poruncește soarta păcătoasă. Mă duc să mă închin la mândra mea crăiasă. Da, stai. Ca să am curaj la ceea ce-mi rămâne de făcut, dă-mi voie, pătimaș, să te sărut. Ba, asta niciodată n-am să fac. Tu să fi fost în locul ei? Ce încântare aș fi avut. Destul! Iar mai departe n-ai să mai înaintezi. Întâmplarea a făcut să aud prea multe. Am dovezi. Cum? Sofia Pavlovna? Dar ce are a face? Taci, pentru Dumnezeu! Că altfel nu pot ști ce sunt în stare a face. Da, adu-ți aminte. Nu te mânia. O clipă, mă privești. Niciun fel nu vreau să-mi amintesc de mutra dumitale care mă dezgustă și mă plictisește. Supus în toate, mă voi umili. Nu mă sili, că dacă vei mai stărui, mă voi stârni și atunci de ciudă lui tătic cu adevărul gol o-i povesti. Sofia, nu. Din parte mici, că-mi pasă după aia ce-o mai fi. Acum pleacă, du-te. Sofia. Stai. Da. Mai am o vorbă de vorbit. Mai țiu să te previn. Te felicit că în vremea cât ne-am întâlnit nocturn, dintr-o prudentă socoteală, te-ai comportat față de mine cu sfială, fiind între patru ochi mai cuvincios și rezervat în toate, decât chiar ziua când ne aflam în plină societate. Dar cel puțin atâta mulțumire am cunoscut în noaptea asta în care am aflat ce e cu tine. Că nu-s de față martori,
fiindcă de prezența lor mi-ar fi rușine. Sofia? Și n-aș vrea ca să mi se mai întâmple cum mi s-a întâmplat. Când era Ceațchi față și eu am leșinat. Aici sunt, prefăcut-o. Încă o dată te-ai înșelat. Hai, leșinați cu adevărat. De data asta socotesc prilejul mai pe drept întemeiat. Și iată în sfârșit misterul enigmatic rezolvat. Știu pentru cine am fost jertfit și am constatat pe cine ai preferat. Mă mir și mă admir de cum am fost în stare să mă stăpânesc. Priveam și nu mai cutezam pe văzul meu ca să mă bizuiesc. Destul, prea mult. Mă recunosc în totul vinovată. E drept că nu-mi închipuiam că poate cineva să fie atât de fals vreodată. Sofia! Bătăi în ușă, larmă, gălăgie. Acum toată casa o să vie. Sfinte, Doamne, apucate sau să se trezească. Babacul dumitale, uite cine vine să vă mulțumesc. Pavel Afanasievici, mama! Iute din grabă mare! Veniți cu cât mai multe sfeșnice și felinare! Credeți că sunt stafii și duhuri nevăzute? Poftim! Îs numai mutre cunoscute! Întâi și întâi, uitați-vă la Sofia Pavlovna desmățata! Firește, asta mi este fata! Cu cine seamănă nerușinata? Aidoma cu fosta mea consoartă, că la fel era și răposata. Numai o clipă dacă aș fi lipsit, când mă întorceam acasă pe neașteptate, întotdeauna o găseam pe scumpa-mi jumătate la domicil, cu câte un bărbătuș vartiluit. De Dumnezeu, nu te-ai înfricoșat? Spune-mi, la Ceațchi ce te-a fermecat? Că sau dacă mai știu ce pot să spun, când adineauri, tocmai tu îl proclamai nebun. Tată. Cum, Sofia? Zvonul ce mă ponosise, dumneata l-ai născocit. Ei, frate, nu mai face pe istețul, că m-am săturat. Nu mai permit să fiu pe mai departe înșelat. Chiar de v-ați bate, eu în vrajba voastră nu mai cred deloc. Iar tu, Filica, ești de-a dreptul dobitoc. Constat că am numit portar un trentor care crede că meseria lui este să facă pe n-aude și n-avede. Tu, Liza, cu cochetăria și cu șotiile, porți mai cu seamă vina. Podoabele, găterile, toaletele din Strada Mare sunt pricina. Probabil că acolo pe Cusneschi Pod ai învățat cum trebuie să se întâlnească amoreza cu al ei amorizat. Dar lasă pentru clandestinul fi dansat, știu leac de preț. Am să te fac găinăreasă peste o rătănie la poteț. Iar pe tine, draga mea fetiță, n-am să te las doar cu o simplă admonestare. Încă vreo 2 zile pacientează, ai răbdare, fiindcă mai mult, aici în Moscova, tu pureci n-o să faci. Te smulg eu dintre fanții între care ai ajuns să te complaci și te trimit la Saratov, la mătușica în pustietate, să stepen singură surghiunul într-o pocăință amărâtelor păcate, să coși întreaga ziulică la Gherghevs, să caști până sub fălcire citind gromovnicul de câte ori ai chef. Iar dumneata, Musiu, te rog chiar foarte insistent să nu cutezi să calci pe acolo, nici direct, nici indirect, în chip de pretendent. Căci dacă vei pofti să ne mai vizitezi vreodată, va fi întotdeauna pentru nasul dumitare ușa încuiată. Dă-mi voie, fie-mi de atât iertat, nu-s dumirit, ascult și nu înțeleg, m-ați năucit și până acum nimeni nu mă ajută să mă rămurească, că ce aud ajunge numai să mă zăpăcească. Și totuși, parcă aștept ceva încă o dată. Un orb am fost când năzuiam răsplată la străduința și credința mea nestrămutată. Grăbeam, parcă zburam cu dorul regăsirii, credeam, nădăjduiam atâta de apropiată clipa fericirii. Și în credința asta, până adineauri, cât m-am înjosit, ce înduioșări și vise pătimașe în zădărnicii am risipit. Iar dumneata, în schimb, pe cine ai ales? O, Doamne, când gândesc ce-ai preferat și cum m-ai înțeles. Un altul cu purtări ce le veți socoti mai bune, cu siguranță că va fi pe agrementul tuturor, de dată ce se va dovedi afacerist, lingușitor, într-un cuvânt, având acela în totul calități, la fel cu viitorul tată socru și model. În felul ăsta, iată-mă dezmeticit. De visele câte s-au risipit, lumină și în suflet s-a făcut, că vărul de pe ochi în fine a căzut.
Ar fi poate prilej de asta dată să învărs amarul, să mă ușurez de amărăciune, prin câte încă aș putea pe mai departe spune de amorezul cel nerod, de fată și de tată și de întreaga lume asta totodată, în care jocul soartei m-a zvârlit și în care fără potrivire la oaltă ne-am găsit, din care însă toți m-au izgonit, m-au suduit, m-au chinuit, m-au osândit. Călăi și fiare, cu neîncetare, neosteniți în ură vrășmășească, fără de cruțare, prieteni pentru care dragostea e o trădare, palavragii, flecari ca moara cea hodorogită, deștepți din cei cu mintea încălcită și nătărăi cu viclenie iscusită, bărbați ce poartă vorbe înveninate, moșnegi, babe sinistre ce se bălăcesc în nerozine toate. Aceasta vă e marea, bună societate. Cât mai degrabă vreau să fug de lumea asta blestemată, cât mai trăiesc să nu mă mai întorc în acest oraș vreodată, să fug și nici că să mă uit vreodată înapoi, ci pentru totdeauna să mă simt scăpat de voi, să plec. De data asta pot să mă despart și nu mai vine greu. Chemați cupeul meu, cupeul meu! Ascultat Prea multă minte strică, comedie de Alexandru Sergeevici Griboedov. Traducere de Adrian Maniu. Adaptare radiofonică de Traian Stoica. Distribuția a fost următoarea: Liza Cocaenescu, Sofia Sanda Toma, Famusov Ion Finteșteanu, artist al poporului, Molcealin Mihai Fotino, Valetul Ion Pascu, Ceațchi Radu Berigan, artist emerit, Scalozub Constantin Rautski, Natalia Neri Sterian, Platon Nicolae Botez, Prințesa Eugenia Popovici, artistă emerită, Hlestacova Maria Vovrina, artistă emerită, Zagorețchi Nicolae Gărdescu, Lacheul Toni Buiacici, regia artistică Constantin Moruzan, artist emerit.